Salutări, eu sunt Razer Carrot și bine v-am găsit la primul video de pe acest canal. În acest video o să vă prezint cam ce o să fac eu pe canalul ăsta și ce se va întâmpla pe viitor. Și în background am pus un video cu mine jucând Terraria ca să nu fie ecranul negru, că bănuiesc că nimeni nu i-ar place să vadă un ecran negru. Și da, deci o să vreau să vă zic cam ce o să jucăm. O să jucăm probabil jocuri din astea gen pixelate, cum ar fi Terraria în cazul ăsta. Poate Starbound, a apărut versiunea oficială nu de mult, acum câteva săptămâni. Poate Stardew Valley, care a apărut prin februarie mi se pare, nu mai știu exact. Și tot felul de jocuri din astea. Mai am alte jocuri pe care să le jucăm. Și vreau să vă zic că la început calitatea videourilor nu o să fie mare, o să am puține emoții și acum am puține emoții. Am făcut video ăsta de vreo 6 ori deja și nu mi-a ieșit. Și aș vrea să fiți înțelegători, faptul că pot să greșesc, câteodată sunt și eu om, nu sunt pom, ca ăsta pe care îl tai acum. Și, na, probabil că o să-mi iau un microfon mai bun în următoarele zile, pentru că ăsta nu e așa de bun și, na, aș vrea să mă auziți bine, nu numai să vedeți video, că așa calitate poate să facă oricine la video, să aibă rezoluție bună și tot felul de chestii din astea. Deci, să-mi spuneți în comentarii cam ce v-ar plăcea să joc și aș fi bucuros să vă aud sfaturile voastre. Bă, eu nu știu cum va fi, dar eu vreau să mă distrez pe YouTube și de-abia aștept să începem. Deci, eu voi începe un let's play ori de Starbound, ori de Terraria, care depinde, o să văd eu. Poate chiar pe amândouă, că vreau să fiu consistent pe canal, să postez cât de mult pot. Deocamdată nu am un program sau ceva de genul ăsta, dar, na, o să mai vedem. Până data viitoare, ne revedem atunci. Pa, pa!